Mai departe, aș vrea să-i dau cuvântul doamnei doctor Dora Petrilă și aș începe până a spune că doctorița Petrilă a avut o contribuție excepțională, mai întâi în ce privește biografia profesorului Sătlacec, pe care îl aniversăm astăzi și îl sărbătorim astăzi. Dânsa a scris împreună cu profesorul acea carte memorabilă, care ține loc într-un fel de carte de memorii. Profesorul Sătlacec nu a vrut în mod special să scrie o carte de memorii, deci această carte interviu scrisă împreună cu doctorița Dora Petrilă constituie până la urmă memoriile sale. A vrut să depună mărturie și doctorița Dora Petrilă l-a ajutat în acest sens. Pe de altă parte, a spune că doctorița Petrilă a scris-o împreună cu doctorul Martin o remarcabilă monografie despre Spitalul Fundeni, bazată pe o amplă documentare, pe un efort extraordinar în care a căutat în arhive, a stat de vorbă cu cei care au scris istoria Fundeniului, le-a luat interviuri. Acea carte, în opinia mea, are o foarte mare importanță pentru spitalul în care lucrăm noi astăzi, deoarece reușește să descrie istoria lui de la începuturi. Așa încât aș ruga-o pe doctorița Dora Petrilă să ne spună câteva cuvinte. Mulțumesc. Vreau să vă spun că eu l-am cunoscut pe domnul profesor Sătlacec, nu numai în urma interviului amplu pe care l-am luat în 2010, ci și ca doctor, care am lucrat cu dumnealui atât ca anestezist cât și ca doctor de terapie intensivă. Am lucrat cu domnul profesor Sătlacec 7 ani dându-i anestezie și ca om care am lucrat zi de zi cu domnul profesor în sala de operație, vreau să vă spun că avea o onestitate și o spirit de colegialitate ieșit din comun. Am să vă relatez o întâmplare din sala de operație. Dădeam anestezie într-o zi la un caz simplu pentru profesor și pentru mine, care eram doctor tânăr, o colecistectomie asupra unei paciente care avea 40 de ani și nimic altceva ca patologie. Absolut nimic. Un om normal, afară de operația de colecistectomie, pe care profesorul i-a și făcut-o. Am dus la sfârșitul operației bolnava în terapie intensivă, o bolnavă trează, normală, sănătoasă. Și ne-am întors amândoi în sala de operație pentru operația care urma. N-au trecut 10-15 minute de când am început operația următoare și telefoanele, asistentele au început toate să strige după noi: veniți, că bolnava cu colecistectomie e neagră, nu mai respiră. Am lăsat amândoi operația în curs și profesorul și eu ne-am repezit în salonul de terapie intensivă. Într-adevăr, bolnava era neagră, cianotică și în apnee. Firește că toți ochii s-au îndreptat către mine, pentru că bolnava nu putea fi în acea situație atât de dificilă decât din cauza anesteziei. N-avea chirurgul nicio treabă în asta. Am instituit resuscitarea de urgență, am intubat-o, am ventilat-o, bolnava ne-a murit. În următoarele 30 de minute, eu am fost uluită, repet, toți ochii erau asupra mea, e ceva cu anestezie. Imputabil anestezie. Spre stupefacția generală, dacă unii m-au întrebat: băi, ce ai făcut? Ce cu bolnava asta? Nu era de murit. Ce s-a întâmplat? Singurul om care nu mi-a pus nicio întrebare a fost profesorul Sătlacec. Și m-am mirat. Eu mă simțeam vinovată, îți dai seama cum te simți într-o asemenea chestie, cum bolnav, practic fără nicio suferință anterioară. Și profesorul mă întreba: de ce nu spune nimic? De ce nu mă întreabă și dumnealui ceva? A zis: hai la sală să terminăm operația, duceți bolnava la morgă. A fost înfiorător. Sindromul meu de vinovăție a durat 2 zile maximum, pentru că profesorul a zis: uite ce mai vorbim numai după autopsie. Și într-adevăr s-a făcut necropsia în ziua următoare și spre stupefacția noastră și a profesorului și a mea, care am participat ambii la necropsie, am descoperit o embolie pulmonară. Firește că profesorul mi-a zis:
Acum înțelegi, nu trebuie, și le-a spus și celorlalți doctori din echipă, nu trebuie să aruncați nici cu învinovățiri, nici cu opinii denigratoare, pentru că trebuie întotdeauna să aveți un argument științific când analizați moartea unui pacient. Am comunicat lucrarea la Societatea de Chirurgie și am tras concluzia pe tot restul vieții că în medicină e bine să ai un argument științific atunci când ai un conflict de muncă, de serviciu, într-o situație atât de grea cum e chirurgia. Acesta era profesorul. Nu arunca în nimeni, în colaborator, nu arunca cu vorbe grele, niciodată nu jignea, decât atunci când profesorul era un dur. Sigur că îți mai spune și vorbe grele, dar de fiecare dată când avea dreptate și când vorbele acelea erau îndreptățite. Pentru mine aceasta a fost o lecție uriașă pentru tot restul practicii medicale, pentru că atunci eram un doctor tânăr. Aș vrea să mai completez câteva păreri despre domnul profesor, afară de aceasta de șef formidabil care a fost și de chirurg extraordinar care a fost. Aș vrea să vă spun că l-am cunoscut bine, mai ales în interviul pe care l-am luat și în care am stat ore întregi de vorbă, profesorul povestindu-mi despre întâmplările din viața lui. A trăit greu profesorul, să nu credeți că un om de asemenea celebritate și de asemenea talent și cu rezultate atât de formidabile în chirurgie a avut o viață bună. Nu, a trăit războiul al doilea mondial ca medic militar la un spital de Cruce Roșie din Ghercani, pe lângă Târgoviște. Toată viața și-a desfășurat în comunismul acesta atroce în care el însuși ne spunea de nenumărate ori, toată viața mea se desfășoară sub lozinca lui n-avem. N-avem apă caldă, n-avem pește, n-avem instrumente, n-avem antibiotice, n-avem sânge, n-avem nimic. Viața lui personală a fost o viață de un singur. A trăit eminamente singur, după o căsătorie ratată pe care o subliniază și profesorul Irinel Popescu în cartea dumnealui despre opera și viața profesorului Sedlacek, carte foarte bună, vă recomand să o citiți, dar deocamdată este în curs de apariție. A trăit toată viața lui, până la 47 de ani în familia personală cu mama și cu tata, pentru că nu avea posibilitatea să se mute undeva singur. Abia la 47 de ani, în urma unor pile puse de mai mari zile de atunci, care întâmplător au auzit de marea personalitate a profesorului Sedlacek, doar după aceste pile i s-a dat o casă în Mendeleev 27, o casă în centrul capitalei. De altfel, în care a trăit până la sfârșitul vieții. Pe plan profesional, profesorul a fost nu numai elogiat, ci iubit de toată lumea și de pacienți și de personalul medical, a fost și umilit. Și lumea știe asta și profesorul mi-a mărturisit-o cu tristețe că a fost umilit de câteva ori și încă grav. Și aici am să spun că el este cel care a pus umărul cel mai mult și care a luptat cel mai mult pentru implementarea chirurgiei cardiace în România. Sigur că la Colțea, unde el a lucrat în tinerețe, s-au făcut înainte, chiar după anii 50, 51, 52, operații cardiace de tip pericardectomii și stenoze aortice. Chiar în 1955, profesorul Juvara comunică la Societatea de Chirurgie o serie întreagă de bolnavi cu operații de pericardectomie largă. Nu așa cum spuneau răuvoitorii, că acolo se făceau numai pericardectomii parțiale. În 1953 se efectuează în Spitalul Colțea prima operație de stenoză mitrală la imboldul profesorului Hortolomei, dar cel care a operat concret și care a făcut operația a fost profesorul Dan Sedlacek.
Prima bolnavă a fost un eșec, dar seria următoare au fost bolnave care au evoluat bine. În 57, tot profesorul Sedlacek, împreună cu un alt mare doctor al epocii, doctorul George Litarcek, acești doi doctori fac practic și concret prima operație intracardiacă de stenoză mitrală pe cord închis. Iar în 57 tot ei fac prima operație de corectare a unui defect atrial intraatrial cu oprire circulatorie sub hipotermie. Nu se practica decât în lume circulație extracorporeală, nu ajunsese încă în Spitalul Fundeni. Și pentru că au fost foarte multe controverse că chirurgia cardiacă ar fi început la Târgu Mureș, vreau să vă spun că chiar și la Târgu Mureș, tot profesorul Sedlacek a operat, dintre primele operații de stenoză mitrală acolo, în orașul Târgu Mureș. Profesorul Hortolomei și profesorul, invitați de profesorul Papai, la Târgu Mureș a plecat profesorul Hortolomei împreună cu Dan Sedlacek și a operat acolo 2 stenoze mitrale tot pe cord închis. Și mi-a povestit profesorul că a fost o atmosferă acolo în 1957 la Târgu Mureș absolut colegială între medicii români și medicii chirurgii maghiari. Mai mult, după retragerea celor 2 profesori, ei tinerii, sunt cu doctorul Sedlacek și cu colegii lui de aceeași vârstă, au fost la un pahar de vorbă și au stat de vorbă și au discutat ca între chirurgi foarte multe ore, astfel încât s-a făcut 6 dimineața și la ora aceea, în zorii zilei, au ieșit cu toții în centrul orașului Târgu Mureș și au jucat Hora Unirii, chirurgi români și chirurgi maghiari, într-o foarte bună și caldă prietenie. Dar a făcut 11 ani de chirurgie, profesorul, chirurgie cardiacă, până în 1964, când, deși se mutase cu chirurgia cardiacă la Fundeni, și șef era profesorul Voina Marinescu, Dan Sedlacek a fost în plus pentru această echipă. Era în plină ascensiune și un alt mare doctor din Fundeni, doctorul Marian Ionescu. Și aceștia, doctorul Marian Ionescu și cu profesorul Voina Marinescu, șeful chirurgiei în 1964 la Fundeni, aceștia au decis că Dan Sedlacek e prea mult, că nu mai e nevoie de dumnealui în chirurgia cardiacă. Și Dan Sedlacek pierde 11 ani de experiență uriașă în chirurgia aceasta, în care a fost unul dintre inițiatorii de bază a acestei specialități în România. Mi-a povestit că aceasta a fost una din cele mai mari umilințe pe care le-a trăit. A trecut în chirurgia generală, unde a strălucit, așa cam cum strălucise și în chirurgia cardiacă. În 1973, când moare Voina Marinescu, este singurul chirurg mare și realizat care poate să preia din nou toată chirurgia cardiacă, toată chirurgia din Fundeni, inclusiv chirurgia cardiacă și chirurgia generală. Nici asta n-a ținut, pentru că după un an în care profesorul abia se reobișnuise iar cu chirurgia cardiacă, este scos cu brutalitate din această specialitate de către un profesor care vine numit politic de la Târgu Mureș și care preia această specialitate pentru foarte mulți ani. Se întâmpla în 1974. Este a doua mare umilință pe care domnul profesor a trăit-o și despre care îmi vorbea cu foarte multă nostalgie și tristețe. Dar altfel a fost un om colosal, a fost un om extraordinar. Știți ce făcea profesorul Sedlacek când nu opera? Citea, așa cum a spus și Martin Constantinescu. Profesorul citea enorm și începuse să citească încă din adolescență, grație unei biblioteci importante pe care o avea în familia lui, și povestea că a citit cu Paloș o carte la 14 ani de Radu Rosetti,
o carte de eroism din istoria României, care i-a plăcut atât de mult încât a citit-o de 4 sau de 5 ori. Plecând de la această carte care l-a fascinat în adolescență, profesorul a citit enorm de multă istorie și acum, așa cum au spus și alții, era de o mare cultură umanistă. Era un om care mi-a spus, zice, eu citesc și cărțile proaste. Zic, de ce, domn profesor, cum aveți răbdare să faceți asta? Și măi, nu știi ce idee bună și utilă poți să descoperi într-o asemenea carte. Nu cartea în total. Poți să găsești între rânduri o idee formidabilă. Și aș încheia spunând încă o dată că Dan Sedlacek n-a fost numai un extraordinar chirurg și un om care a pus tot talentul în slujba chirurgiei cardiace și ulterior, evident, în slujba chirurgiei generale, pe care a iubit-o foarte mult, la fel de mult ca și chirurgia cardiacă. A fost un om ieșit din comun și ca profesionist și ca simplu om. A fost un om pentru eternitate. Mulțumesc. Mulțumim și noi foarte mult, doamna doctor. Mi-aș permite, pentru că Martin încă văd că este de față, cu sublinierea că istoria medicinei e o specialitate grea până la urmă. E o specialitate grea, necesită multă documentare și uneori acuratețea micilor detalii contează foarte, foarte mult. De aceea, împreună cu Martin, aș vrea să restabilim, să zic, unele mici detalii din cuvântul dumneavoastră. Deci, din câte știu eu, prima operație de stenoză mitrală, 1953, decembrie 1918 decembrie, a fost un succes. Bolnava a trăit mult după operație, a deschis-o și profesorul Tiberiu Ghițescu la un moment dat într-una din cărțile lui și nu au fost probleme postoperatorii. În ce privește chirurgia pe cor deschis, asta a început cu un defect septal atrial. Echipa profesorul Sedlacek chirurg, profesorul Litarcek anestezie și asigurând hipotermia controlată și aici primul caz a decedat, primul caz operat în 1957 și abia al doilea caz a fost un succes. Spun asta pentru că mai sunt pasionați de istoria medicinei, unuia o să-i dau chiar în continuare cuvântul, mai urmează la cuvânt. Dintre chirurgi, foarte mulți văd că poate că s-au molipsit de la profesorul Sedlacek sau în sfârșit poate că această specialitate creează interes pentru istoria medicinei.